Asta înseamnă îmi asum responsabilitatea. Cum repar ceva din ce s-a întâmplat, care a avut niște consecințe de diverse forme. Hai să zici că cele materiale poate sunt mai ușor de gestionat, dar de multe ori consecințele sunt în plan emoțional. Și tu când îți asumi responsabilitatea, ar trebui să te gândești cum corectez, cum îmbunătățesc, cum se întâmplă lucrurile ca funcționalitatea să fie una mai bună. Și iarăși, e simplu, nu e simplu. Nu e simplu dacă vorbim despre asumarea responsabilității în ceva din ce ai spus care a avut un impact în psihicul, mentalul, emoția altor oameni. Deci a-ți asuma responsabilitatea înseamnă a recunoaște ce s-a întâmplat, a înțelege ce trebuie să schimbi pentru viitor. Dar nu doar în mintea ta, ci real în fapte. Și în fapte te apuci de treabă. Și să și repari ceea ce n-a fost bine. Oamenii doar se opresc la conștientizare. Oamenii se opresc la modul în care, da, am greșit și mi-asum. Hai și pasul următor. Este perfect că ți-asumi. Dar e doar începutul. Și acum este tot procesul de corecție. Da.